Grasă și grasă. Ulă, ăsta... Dai-te-le în gură. Ulă, ăla, băi, scârbol, poate îți pe film. Păi, grasă să. În stângă. Cu film. În care te-am văzut în seara aia, mă. Prin parc. Eu rup buza. Te mă prins. Paurică, ție, te-ar râpri. Hai, mă, dar mă. Stai că mi-aș cam ceva în gât. Dar ce pula mea ce faci dacă tu... Ui. Fii atea, Poate mă. ne scape și ce fac, ca să nu mă las. Una pou. Mă bag cu aia. Iiii. Rup eu, mă. Ui, nu mai acum ăla. Bă, Nu te văd de aici, mă. Ce faci cu ea, mă? I-ai striat peste de acolo. Îți dă chiciorul. Dacă poate știu ca. Ai prins. Ce Andreilu. E bine, e numai gri. Da, ți văd că intră pe scară. Filmează, mă. Dacă eu când traversa cu ce? Dar nu te scade pe spate acum. Brrr. Cine, mă? Hai să Tu. la cine mai facem operație? Azi, mă. Ia, mă, mâinile de acolo, că vreau să... Stai doctorul Ciomu, mă. Nu mă Ia. Băi! Ce, măi, tu să zici că trage pe aștele, mă. Asta nu peste un film de făcut viață. Și apoi, băi, cum dracu faceți cu scorul? Pe care prinde pe aște are 1-0. ai prost. Eu dădeam de aici până... Singur să trage pe aștele. Stai să din gură că sperii pe... Lasă ceva pe acolo. Îi pe fir. E pe hotline. Și așa, dă firul în gură și când începe să sună, trebuie să sună, la grămeară în ghiță. Și iar trebuie să-l speri. Deci filmați acolo, bă, dai cu zoom-ul. Ui, cu zoom. Nu mai la atâta cum ghiță. Trage, mă. Trage mai pe sau căta. Putem mai cât Poți de le trage. Bă, vezi o găta râmele, bă. Mai vezi mai din dota. N-ai să poți mă un kil de râme. Ia, mă, cu 5.000 de... Bă, Da, chiar acolo, în centru, acolo, sigur. cu 5.000 de la Fansport îți luai câți viermi? O cutie de-aia de viermi. Ali, bă, de la Fansport cu 5.000 îți luai o cutie de viermi. Nu, dar îți luai o cutie de viermi. Plină o... Hai, dar pe aici nu Mă, mai există fansport. Mai ești o trebuie să la o sacă, da. Unde? Acolo, lacul ăla. S-am plecat cu tata și... Mă uitați să aducă cutia de râme, uitați în frigider. În frigider? Nu, și de râme și de viermi. Și frigider? Nu pus și Ia. eu, tot frigider. Am mai avut mai de așa pică. Eu am pescuit la lacul lui Galus cu mămăligă, pă prindeai, mă. Da, mămăligă de-aia de Băi, prindeai. grăginuță. Unde, uite? Uite, dacă că ea e mortă. Ea, doamne. Unde ori? Uite. Mai am moarte. Jut, băi, stai din gură. Mai are m-am crâit sau ce? Mai. A, două. Mare să bag. Băi! Jet, băi. Eu vreau pește, bă, nu jucărie. Uite, vedem că bate soarele. Și filma lansarea. Nu, tocmai. Lasă crecanul acolo, Hai, băi, băi, Paul, stăm așa să ne uităm la... acești pescari incredibili. I-am pus până în noroc. Ba, nu, aici nu-i chiar. Ui, am crezut că e un pește mort aici, nu ca asta. Au, bă, uite pește. Hai că, bă, dacă tragi mult să scot. Asta vezi pluta. Vezi, pula, nu mai zic. Băi, ce aude, dar numai ce nu trebuie. A, pe aia trebuie mai ghes prin ce părțuia, n-ai văzut? Ce ai prins, bă? Cârligul? S-au încălcit, bă? Tu ce pui, bă, acolo? Fertulețe de râmă, uite, nou dureare ăla. Ba, cu fratele meu, s-au încălcit unde, de la au. Ce ne mai descălcit? Ce? Eu nu mai am plută și de-alea la... Cu o sticlă de Am bere. prins acolo, în brăduleț. Da, să vedem ce ai filmat, mă. Eu, stai că nu mai gata. Filmează acolo. Bă, filmează lansarea asta. De jos încă dau. Nu mă fac apa. Așa e bine, fac. Dă din Să spate. până fări pe... Vezi acolo ochiul ăla, acolo, da? Idei. Geronim! Hai, bă! Hai, filma, bă! Ia! Crimi! Din nou! Lansare de jos, dubla 2. De la lomor. Lansare de jos. Asta a fost pentru fani. Dubla 2. Lasă că asta a fost pentru fani, acum pentru pești. Brăduleț! Băi, acolo nu mai vine niciun pește, dă și tu cu sama. Dacă nu vine,
că s-a dus căscăraș în zonă. La râmă trage numai Răzina și la Și blonda! Rușoare, cărșeta la pite. Auzi, și blonde. Și după masă palpită. Blonde tras. Mamă, ce mă te-au bișină de ac. Mamă, cum stă părul. Albărit. Mai gândesc că poate că te văd că stă părul așa în jos. Și nu stă ridicat aici în față. Na. Darbu. Hai că mă umesc cu pitel ca să fie caraș. Acolo sunt Îmi carați. filmează cum se bombește cu pită, mă. Mă crezut că capetesc, bă. Nu se pare, mă, că la stărit. Hai mai, Paulică. Bă, ia, mă, hai, că când cade în apă, nu te riști, stai. Că când și mâncând îți face rău. Uite, când cade ceva în apă. Numai să fie mare, când e ceva mișuri. Nu să se... Studia peștologie. Bă, și vă studiați pulanologia. Bune de aia pentru pești, nu știu cum dracu le zice. Mâncare, da. Aici, mă, știi cântecul ăla de răzbunare? Care cu? Că cam aș pe pula ta? Normal. Bă, filmez Ăsta cânta în clasa 6-a, 7 la muzică. Martinica e bucuros, tot ca la muzică, ca să-i dea un zaș. Bă, filmez aura aici. Ăsta-l pun pe YouTube. Martinica e bucuros. Ce, o zi normală la pescuit. manele. Așa, mă. Acum trebuie să mă umesc. S-a băgat în apă să dea la 1 metru distanță de el. Ia, mă. O lasa. Bă, dar nu mai murdări aia, băi. Auzi, băieți, uitați aici cum se scoate. Băi, bag pula în acum trebuie să bag o pituță, aia e tot. Bun, dar eu am impresia că tu nu mai rămân cârlic, bă, da. Bă, mă, ce știe face, frate, tău, ce mă. Bă, acolo, bă. Cărchinați, văzut. Sară, lustița urie. Ce? Tu vorbeai ce mai cita cu că Bă, spari pe... și tu acolo pe fundal. Concentrați să prinde lustița. Acum că prindem lustița urie. Deci, ciungul stă concentrat în prinde lostrițe. Dacă se... Sunteți, bă, să-mi bag. Uite acolo. Prindem lustița urie, liniște. Bă, ce se întâmplă dacă îi luai telefonul din voleu? Dar dacă îi luai? Nu, drag. Că zbura până în el chireteului, s-au adunat pește să vorbească. Hoțile la cucuruzul de... Dăm la pula. Nu, hai, dăm acum la carașul așa, la rechi. Trebuie să dai cu cucuruz? Nu vrea ăsta, eu vreau să... Ia, mă, că ce prins la cucuruz aici? Uite, ce? Hai, mă, du. De la mole. Mâine, băi, cu curuz. Băi, kebab! Aici cum se face asta de Nici pizza. nu se vede peștele. Fă un kebab la pește, mă. Asta încercăm un pic. Kebab, hai să fac kebab. Adun cu și fac kebab. Dar sarea lui tata. Dacă prinde Să nu râdeți. Nu te dau. Uhu! Nu te dau. E că te-a băgat deja la fumul. Al doilea.